Bună ziua, dragi prieteni, și bine v-am găsit! Mă aflu cu o frumoasă surpriză în comuna Coarnele Caprei și merg la doamna Tincuța. Am gânduri și daruri pentru ea venite de la oameni dragi. Haideți să vedem dacă o găsesc și dacă reușesc să o surprind. Bună ziua și bine v-am găsit! Bine ați venit! Doamne ajută, mulțumesc! Poți să-mi doamna Tincuța? Sărbătorită! Sărbătorită! Sărbătorită zilei! Cum se ascunde? Azi ziua de ei? Da! Bună ziua! Bine v-am găsit! Cum vă găsesc? Bine, sănătoasă? Da! Doamna Tincuța, eu sunt Mihaela de la echipa Bucurii din Inima pentru Tine la domiciliaș și cineva m-a trimis să vă fac o bucurie astăzi, la zi aniversar. Cine credeți că vrea să vă fac o bucurie? Copiii. Așa este. Copiii, nepoții. Oamenii ăștia frumoși și dragi care vă iubesc. Toți, dacă ați spus copii, te-ați cuprins pe toți deja. Ia uitați aici frumoși, așa cum stau ei. De la mic la mare. O să-l agățați acolo în casă. Mulțumim frumos. Undeva. Multă sănătate, bucurie, fericire. Mulțumim și la nepoți. Mare drag, eu sunt doar mesagerul. Ei au dorit ca eu să vă ajutați-o cu doamna, că eu mai am daruri. Mai am un tortuleț care spune la mulți ani mama, la mulți ani bunica, floricele pentru dumneavoastră și o șampanie să vă sărbătoriți, că văd că aveți musafiri. Cântăm o mulți ani trăiască și apoi copiii ăștia frumoși și dragi au scris câteva rânduri. Doresc ca să vă emoționez mai tare. La mulți ani să trăiți, mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, Vă urez și eu la mulți ani. Mulți ani trăiască, stăiați soacră. Să trăiască, Doamne, să fiți fericită, să aveți doar împliniri și bucurii alături de copii și de nepoții. Multă sănătate copiilor lor și nepoților noștri. Să dea Dumnezeu la toată lumea sănătate. Dumnezeu să-i păzească. Și așteptăm să vii la noi. În toate părțile unde ești plecat. Ei se apre, Dumnezeu să-l păzească. Doamne ajută, așa să fie. Da. Așa cum am spus, copiii au scris câteva rânduri și am să le citesc. Ei spun așa: Draga noastră mamă și scumpă bunică, azi este ziua dumitale și noi toți din îndepărtare dorim să-ți fim aproape, să-ți facem ziua de naștere o sărbătoare. Ne-am unit și am pregătit o surpriză ca să ne aline durerea și dorul de dumneata. Cu drag de ziua ta vrem să fim prezenți cumva, căci suntem plecați în lume și tare ne doare inima și sufletul că nu putem veni acasă să-ți oferim o îmbrățișare sau să-ți fim aproape în orice moment al vieții. Îți mulțumim pentru tot ce ai făcut în viață pentru noi și cu tot respectul dorim să-ți urăm un sincer la mulți ani. Să ne trăiești mulți ani cu sănătate, să ne bucurăm împreună de toate. Ne este dor de dumneata, mamă dragă și scumpă bunică, cu stimă și respect, copiii dumitale, ginerii, nepoții și cu nurorile. Mulțumim.
din suflet și multă sănătate și lor. Îi așteptăm. Ia ca numai o ingeriere am și asta e. Ai mai mult, dar Da, venit. Ăsta-i frunt? Care mai mult gineri tu? Mă, urâre! Are noroc, noroc, dar Ori am 3, dar ginerile mai mult. Mă să iubească mama soacră dacă mă iubește. Cum să mergem? Da, Am și da, o dedicație din partea Da, copilului. e iubită, da? Dumneavoastră. Păi da, o fată frumoasă. Da, nu? Ia uite! Asta se mai cu frumoare, Aseară ne-am adunat și-am stat cu frații la sfat, că se apropie îndată ziua la măicuța noastră, ziua la măicuța noastră. Și sunt împlicați în lume de ani mulți și zile bune, de ani mulți și zile bune. Noi toți spunem de ani mulți, să ne întoarcem la părinți. Dar te rog, mamă, ne iartă, soarta prin lume ne poartă, soarta prin lume ne poartă. Dar cu noi în lumea largă, ești în gând, măicuță dragă, ești în gând, măicuță dragă. Găiți, mămica mea, aplaudați-o mai tare, este ziua ei, la mulți ani, mamă! Bucurie vrem să-ți facem, nu-ți spunem când ne mă întoarcem, să te facem bucuroasă, să stăm cu toții la masă, să stăm cu toții la masă. Cel mai frumos star din lume, să copii lângă tine, să copii lângă tine. Mamă, ești rază de soare, spune-mi de ce te doare. Știm că grijile și dorul ți-au oferit obrăjorul, ți-au oferit obrăjorul. Dar astăzi la sărbătoare te-ai îmbrăcat ca o floare, te-ai îmbrăcat ca o floare. Răzana fruntea de mână, pentru noi nu ești bătrână, pentru noi nu ești bătrână. La mulți ani, mamă, îți spune că ești cea mai scumpă în lume, că ești cea mai scumpă în lume. Doamna Tincuța, un gând pentru copii? Multă sănătate, bucurie și să dea Dumnezeu, îi aștept cât de curând acasă. Așa cum Multă ai spus. nepoți, ieri am avut multă o nepoță. sănătate, să fie Duminică a fost fericiți, ziua să fie unei iubiți, fetițe care au plinit copiii, 9 ani, nepoțe, Alesia, și Dumnezeu Maria, să binecuvintează ieri a fost oriunde ziua ar fi. lui Ema și pe 25 luna asta altă nepoțică care face și tot 9 anișori pe 25 luna asta. La Îi mulți doresc cu multă sănătate, fericire și le mulțumesc de suflet. Ai prea mult ai zis.
Am și un nepot, soțul ei pe 20 și pașii ei. Aveți o grămadă de sărbători pentru că familia este mare, de asta. Exact cum spunea Ion Palat de aici în cântec, să se adune, așa îmi doresc, să vă aveți măsă. Copii, Pe 3, pe 3, pe 4, pe 5, pe 6, Numai sărbători. Numai o țineți sărbători. numai într-o sărbătoare. Mă bucur. Mulțumim foarte frumos. Mă bucur că v-am cunoscut. Și nouă, Îmi pare bine că ați venit la noi. serviciul Da, bani. mulțumim.